În Sfânta și Marea Miercuri, Biserica pomenește pocăința femeii păcătoase, care a spălat picioarele Mântuitorului nostru. Cu lacrimile sale și-a turnat mir pe ele, căutând și primind de la dânsul iertarea păcatelor sale. Rugăciunea ei este oglindită într-o cântare plină de căință, care se cântă în această zi. Cine va cerceta mulțimea păcatelor mele și adâncurile judecății tale, Mântuitorule de suflete? Izbăvitorul meu, să nu mă treci cu vederea pe mine, roaba ta, cel ce ai nemăsurată milă. Pe de altă parte, în această zi auzim și de trădarea lui Iuda, care a făcut un târg cu cei din Sinedriu și a primit să-l vândă pe Mântuitorul pentru 30 de arginți. Mai apoi, după ce își dusese trădarea la bun sfârșit, a deznădăjduit și și-a pus capăt zilelor fără să se pocăiască. Pentru că vânzarea lui Iuda s-a săvârșit miercurea, Sfânta Biserică a rânduit ca credincioșii să postească în fiecare zi de miercuri, așa cum vinerea postesc pomenind răstignirea Domnului. Acest post ne amintește să luptăm împotriva păcatului prin care îl trădăm pe Mântuitorul și mai cu seamă împotriva ispitelor lăcomiei, a iubirii de arginți, fățărniciei și lepădării de Hristos. Cu toate acestea, postul zilei de miercuri ne amintește că odată ce am căzut în păcat, nu trebuie să deznădăjduim cu niciun chip de iubirea și mila lui Dumnezeu. Adevărata pocăință pe care a arătat-o femeia care a plâns la picioarele Mântuitorului ne va izbăvi de povara păcatului și va îngădui sufletului să se bucure din nou de iubirea lui Dumnezeu.